Amen. Amen. I'm not sure yet. Yeah, probably. What you want? When we began our studies together, Când am început studiile împreună, I mentioned at the beginning that it's very easy to take past histories and apply them today in a wrong and incorrect fashion. a spus că este foarte ușor să luăm istorii trecute și să le aducem pe linia noastră și să le aplicăm și putem să greșim foarte ușor. If you remember, I Dacă ne just gave aducem a simple aminte, picture am ilustrat o simplă poză. We're in the history of 2014 Suntem în istoria anului 2014, to 2019. 2019. At the moment, În momentul ăsta, Future for America accepts this dispensation as being correct. la acel moment, Future for America accepta ca această dispensațiune să fie corectă. That's at least my understanding. Cel puțin asta înțeleg eu. There are changes that they're already beginning to make, Au fost schimbări care au început să se facă, or at least hinting about changing, sau cel puțin aveam niște idei că vor fi schimbări, when it's connected to the beginning of this history. începând în istoria celui 2014. It's very easy Este foarte ușor to take a story să iei o istorie from the Old Testament din Vechiul Testament or the Spirit of Prophecy sau din spiritul profetic and bring it into our history și să o aduci în istoria noastră, by just cutting it out of its context and bringing it in because it looks like it fits. prin scoaterea citatului din context, aducându-l în istoria noastră pentru că ni se pare că se potrivește. I mentioned two stories that were given. Am menționat două istorii care ne-au fost date. The first was Moses Prima este Moise, and the second was David. iar a doua a fost istoria lui David. And this was Baal Peor, La Moises avem Baal Peor, and David's sin was the numbering of the people. iar păcatul lui David a fost numărătoarea poporului. It's all too easy to take stories such as these E foarte ușor să iei istorii ca acestea and try to make them fit into the history that we currently are in, și încerci să le potrivești în istoria pe care noi suntem acum. because you can carefully pick and choose parts of the story that you like and ignore parts that you don't like. Pentru că este ușor să alegi și să culegi părți din istorie care îți place, dar să le ignori pe acelea care nu-ți place. So, if you get a powerful speaker Dacă ai un vorbitor puternic and they make an assertion that Moses was distracted și face o declarație ca și cum Moise a fost distrat, adică distras, doing work for God, făcând o lucrare pentru Dumnezeu, he didn't realize what was happening in the camp, că el nu și-a dat seama ce se întâmpla în tabără and then he wakes up și deodată se trezește when the apostasy in the camp is fully ripened, când apostazia din tabără era la deplinătatea ei and then has to take over and deal with the situation. și după aceea el trebuie să preia controlul din nou și să rezolve problema. So we should be familiar with that story. Ar trebui să fim familiarizați cu această istorie. There are a number of characters in that story. Sunt mai multe caracteristici în acea istorie. Balaam is one, Mai multe personaje. Balaam este unul dintre ele, and also the women of Midian, the Midianitish women. dar și femeile medianite. So you could create a narrative, Poți crea o istorie, o narațiune, a version of this story o versiune a acestei istorii that would appear to fit. care pare că se potrivește. So you'd have a false prophet Deci avem acolo un profet fals that the congregation of Israel accepts and believes to be honest. în care congregația lui Israel îl acceptă ca și cum ar fi onest, sincer. That would be me. Acesta ar fi el. And
Whilst Elder Jeff is distracted, Și în timp ce bătrânul Jeff este distras, doing a work for God, făcând o muncă pentru Dumnezeu, and I want to remind you what the work that he's doing is. dar vreau să vă reamintesc care este această lucrare pe care el o face. It's a work of organization. Este o lucrare a organizației sau de organizație. He's organizing the work, El organizează munca, making plans before they cross the River Jordan. făcând planuri înainte de a traversa râul Iordan. So whilst he's busy doing this, În timp ce el este ocupat făcând aceasta distracted, și este distras, neatent, Balaam, Balaam, me, adică eu, this is the narrative that they have. aceasta este narațiunea, aceasta se I'm giving se their întâmplă. version of this story. Vă dau versiunea lor a acestei povești. This is what they're teaching Asta învață ei, asta predă. in the first presentation that Elder Jeff has done. Asta s-a întâmplat în prima prezentare pe care fratele Jeff a făcut-o. Because the people have confidence in Balaam, Pentru că oamenii au încredere în Balaam, I get the Midianitish women to cause apostasy in God's church. avem aceste femei medianite care sunt chemate sau sunt în biserica apostaziată And when Moses realizes what's happening, și când Moise realizează ce se întâmplă, he's going to deal with the sin problem el va rezolva problema păcatului in a short, sharp, shocking way. într-o scurtă și dură, ascuțită formă. And that's what we're seeing now. Și asta vedem acum. You call it firing people or sacking them when people lose their jobs? Yes. Yeah, okay. So, Firing employees, dând afară oameni sau îi concediază oameni, stopping funding, oprirea de fonduri, closing down the local fellowship and selling the building. închiderea clădirii, închiderea bisericii locale și punerea la vânzare a clădirii. The point I'm making is Punctul pe care vreau să-l fac să vedeți, the punishment and retribution is swift. pedeapsa și retribuția s-a schimbat. So, Este rapidă. so that's story one. Aceasta este prima istorie. There's another story about David numbering the people. Este altă istorie despre David numărând poporul. And again, if you see the concept or the issue, Și încă o dată, dacă vedeți conceptul acestei chestiuni, it's about organization as well. are de-a face la fel cu organizarea. He wants to understand how organized the people. He wants to refine that organization. El vrea să înțeleagă și cum să reorganizeze și să redefineze această organizație. So there's a common theme in both stories. Deci avem o temă comună în amândouă istorii. The theme of organization, Tema organizației, which is a theme of our history. care de fapt este și tema istoriei noastre. And so people think that there's some credence in these stories and applying them this way. Oamenii cred că în aceste istorii este o oarecare credibilitate și vrea să le aplice în istoria noastră. Each of us Fiecare dintre noi needs to take the time to read these stories carefully ar trebui să-și petreacă un timp să citească aceste istorii cu grijă and make our own assessment of whether or not they can be applied in this way. și să vadă dacă se poate aplica în felul acesta pe linia noastră. Moses Moise is Elder Jeff Pippinger. este fratele Jeff Pippinger. Balaam is me. Balaam sunt eu. And there's a struggle, Și este o luptă and I cause the movement to go into apostasy, and Elder Jeff is going to fix the problem. Este o luptă în care eu am cauzat-o de a duce poporul în apostazie, iar fratele Jeff acum trebuie să îndrepte aceste lucruri. That is currently what is being proposed by Future for America. Aceasta este de fapt ceea ce a declarat și ce a fost propus de Future for America. To retake possession or control of the movement. Să preia controlul mișcării. And they're going to use this story, the story of Baal Peor, to justify what they're doing. Și vor folosi această istorie, istoria de la Baal Peor, să justifice ceea ce ei vor face. Then there's another story Dar avem altă istorie that David wants to organize. în care David vrea să organizeze And in that that work of organization, he's doing sin. și în acea muncă de organizare el comite un păcat.
So it's a sinful organization that he has created. Practic, David creează o organizare păcătoasă. And that's the argument that's being made. Acesta este argumentul pe care îl fac cei de la Future for America. The organization that Elder Jeff has created, that he instigated and was involved with, Organizația pe care bătrânul Jeff a făcut-o sau a fost inclus în această organizație, this turns out to be an evil organization. s-a dovedit sau s-a transformat într-o organizație rea, Against God's will. împotriva voinței lui Dumnezeu. And now he will be punished. Și acum că va fi pedepsit, If you remember the story, he has a choice of 3 punishments. vă aduceți aminte că el în istorie are să aleagă dintre 3 pedepse. And he decides to take his punishment direct from God. Și el hotărăște să primească pedeapsa direct de la Dumnezeu. And so there are many casualties in the land. Sunt multe pierderi în țară, But eventually, dar până la urmă, the punishment stops and he's reconciled with God and everything's good after that. pedeapsa se oprește, el se împacă cu Dumnezeu și toate lucrurile se devin normale și bune. So story 1, Istoria 1, while he's doing good organization, în timp ce el face o bună organizație, Balaam comes Balaam vine and disrupts that work. și se interpune cu această muncă, As o soon as întrerupe. Elder Jeff's attention is focused on what's going on, Imediat ce atenția lui Elder Jeff se concentrează pe ceea ce se întâmplă, he fixes the problem, el aranjează problema, Balaam is killed, Balaam este omorât and there's no more problem. și nu mai sunt probleme. Second story, A doua istorie, David organizes the church. David organizează biserica. Elder Jeff began to organize this movement. Jeff începe să organizeze această mișcare The way he did it was wrong. și în felul în care el a făcut-o este greșit. Made a grave mistake. A făcut mari greșeli, People are going to die. oamenii o să moară, He's going to be punished. o să fie pedepsit, But once he repents, dar imediat ce o să se pocăiască, everything's going to be okay again. din nou va fi totul în ordine. You're taking these 2 stories of organization and bringing them into our history. Aceste două istorii și le aducem în istoria noastră. And both of them are going to be used to justify what Future for America are currently doing. Și aceste două vor fi folosite ca să justifice ceea ce Future for America acum în momentul ăsta face. Now, when that video presentation was first put out, Când primul nostru video, prezentare, a fost pusă pe internet, number of people in the movement un număr de oameni în mișcare who watched it care a vizionat thought, wow, look at that. a crezut, wow, uitați-vă la aceasta. Exactly what's happening today. Exact la ceea ce se întâmplă astăzi. I knew this person Știam această persoană, was a bit funny, era un pic amuzantă, that I had concerns about him, care aveam o îngrijorare în and now privința Elder lui. Jeff has confirmed it's Balaam. Și acum, ia uitați că bătrânul Jeff chiar confirmă acest lucru. Never liked him before anyway. Da, vorbește despre Parminder. Never liked him before anyway. Oricum, eu nu-mi plăcea de el niciodată, nu mi-a plăcut de el. There's a recognition Yes. on the part of Elder Jeff Este o recunoaștere din partea lui bătrânul Jeff that when he ordained the 3 elders in 2016, he made a mistake. că el atunci în 2016 când a uns cei 3 elderi a făcut o greșeală. Because didn't David do wrong? Pentru că David a făcut și el greșit. So you have both of these stories Avem aceste două istorii that Elder Jeff comes out looking good, în care Jeff apare să fie bun, bine, and I and other leaders come out looking bad. iar eu și cu alți lideri apărăm să fim răi. And it sounds convincing. Și sună destul de convingător. Now, during this week, În timpul acestei săptămâni and hopefully going on, și sper chiar și mai departe, I want to avoid as much as possible becoming personal. vreau să vreau să evit aceste lucruri să devină personale. To stop making personal attacks against people. Să oprim a face atacuri personale împotriva oamenilor. I could be called the Omega apostasy Pot să fiu numit apostasiatul Omega or other
bad titles. sau alte denumiri urâte. It'd be all too easy for me to fire back and say, no, these people are liars, cheaters, they're doing wrong. Ar fi foarte ușor pentru mine să mă lupt înapoi și să spun că acești oameni sunt mincinoși, sunt greșiți, But I don't think we need to do that. I don't think we should do that. dar eu nu cred că este nevoie să facem asta și nu cred că trebuie să facem asta. What we should be doing Ce ar trebui să facem, is not being persuaded, yes, not being convinced to think about private discussions and private meetings ar trebui să nu fim convinși de discuțiile care au loc în privat sau întâlniri private, in order to make our assessment of who's right and who's wrong. ca să tragem noi concluzia de cine are dreptate și cine nu. But we should look at the prophetic models that are being discussed. Și ar trebui să ne uităm la modelul profetic despre care vorbim. That's what we should be doing. Asta ar trebui să facem. And I've tried to make the point repeatedly this week Am vrut în această săptămână de multe ori să trag o concluzie that you have to consider progression and repeat and enlarge. că trebuie să luați în considerație progresia și repetare și detaliere. What I haven't labored upon, but I've mentioned it, Nu am denumit, dar am făcut o mențiune despre asta. is the importance of taking things in context. Importanța de a lua lucrurile în contextul lor. And I'm saying this Și spun asta in an unequivocal way. într-un mod echivoc, neechivoc. Is our PA system okay to sound? We had a technical problem, Am avut o problemă tehnică, so we want to try and pick up our study. așa că o să încercăm să reluăm studiul nostru. The last point that we were making Ultima idee despre care vorbeam was the necessity of looking at prophetic models and not looking at personalities. era necesitatea de a ne uita la modelul profetic și nu la lucrurile personale. And when we look at prophetic models, we need to be careful to not take things out of context. Și când ne uităm la modelul profetic, trebuie să avem grijă să nu scoatem din context. Because when you do that, not only are you liable to make mistakes, but you're liable to mislead the people. Pentru că atunci când faci aceasta, nu numai că poți face greșeli, dar chiar poți duce în eroare persoanele. So I want to lay out a framework for us Aș vrea să prezint un cadru pentru noi when it comes to the history of Moses, the reform line of Moses. când vorbim despre istoria lui Moise și linia de reformă a lui Moise. Now, you've probably seen reform lines done before of this history. Probabil ați mai văzut linii de reformă făcute bazate pe această istorie. So this should not be unfamiliar to you. Nu ar trebui să fie ceva care nu sunteți obișnuiți. We'll begin with the birth of Moses. Începem cu nașterea lui Moise, Then we'll go to the Red Sea crossing. după aia mergem la traversarea Mării Roșii. There's many bits and pieces that we could fill in, Sunt mai multe imagini care putem să le potrivim pe această linie, so we're not going to go into all the details. dar nu vom parcurge toate detaliile. And then there's a transfer of leadership. După aia are loc o tranziție a lideranței sau a conducerii. Then they cross the River Jordan. După aceea trec râul Iordan. So you have two sea crossings. Avem două treceri de ape And the next major event is Jericho. și următorul eveniment destul de mare este Jericho And sau then Ierihonul. Ai. Și după aia cetatea Ai. If we were to get this history Dacă este să luăm această istorie and we were to bring it into our own, și ar trebui să o aducem, să o aplicăm pe istoria noastră, I'm saying that this would be the time of the end. pot spune că aceasta ar fi timpul sfârșitului. And if you remember at the Red Sea, Și dacă vă aduceți aminte de Marea Roșie, the Bible talks about it as being baptized. Biblia vorbește despre acest eveniment ca semnificând un botez. I think it's 1 Corinthians chapter 10. Cred că este 1 Corinteni, capitolul 10.
verse 2. 1 Corinteni, capitolul 10, versetul 2. And they were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. Și toți au fost botezați la Moise în nor și în mare. So we have baptism here at the Red Sea, Avem botez aici la Marea Roșie and we know how the waters were separated or parted. și știm cum apele au fost separate. What caused that separation? Ce a cauzat această separare? It was a wind, A fost un vânt and it was a wind that came from the east. și a fost un vânt care venea din est. So there was an east wind. A avut loc un vânt de est. We have the characteristics here of 9/11. Suntem la caracteristicile sau are caracteristicile lui 11 septembrie 2001. This waymark of leadership Această piatră de hotar a conducerii we have consistently taught for the probably last 9 or 10 months constant am învățat, probabil ultimele 9 luni, that there was a change in leadership in this movement in 2014. că a avut loc o schimbare de conducere în această mișcare în 2014. So this is 2014. Deci acesta este 2014. The next event is Jordan. Următorul eveniment este Iordanul. And I want to suggest that Jordan is 2019, Și vreau să vă sugerez că Iordanul este 2019, or what we understand to be Raphia. sau cum noi înțelegem a fi Rafia. This is the crossing into the land of Canaan. Aceasta este trecerea în Canaan. The next event is Jericho, Următorul eveniment este Erihonul, which is Panium. care semnifică Panium. Panium is the midnight cry or the loud cry. Panium este strigătul de la miezul nopții sau marea strigare At this level, la acest nivel. and you know during the destruction of Jericho there was a loud cry. Și știți că în timpul distrugerii Erihonului a avut loc o mare strigare. And then following the destruction of Jericho, you have Ai, Și după distrugerea Erihonului avem cetatea Ai, which I'm saying is the Sunday law. ceea ce eu spun că este legea duminicală. So if you take this line Dacă iei această linie and you start talking about Moses and Baal Peor, și începem să vorbim despre Moise și Baal Peor, we want to try and understand where Baal Peor would be. încercăm să înțelegem unde am plasat Baal Peor, unde ar fi. There are pieces of information that I haven't added here, Sunt niște informații pe care nu le-am adăugat aici, but we know that there's the giving of the law, dar știm că aici are locul darea legii, se întâmplă darea legii, and we know that Moses strikes the rock. și mai știm că Moise lovește stânca. So there are many things in this story Deci sunt multe lucruri în această istorie that we need to factor in to see where would we place this story of Baal Peor. în care trebuie să vedem și unde încadrăm această istorie de la Baal Peor. Just before the crossing at Jordan, Înainte de a trece Iordanul, Moses dies. Moise moare. Moses dies after transferring the leadership from himself to Joshua. Moise moare după ce a avut loc transferul de conducere de la el la Iosua. So this is a rough framework. We could go into more detail of the reform line of Moses. Aceasta este un cadru mai puternic când facem tranziția, un cadru de bază. So now we want to have a look at a little bit in detail of this story of Baal Peor. Aș vrea să ne uităm un pic în detaliere la această istorie de la Baal Peor. The story itself is found in Numbers chapter 25. Istoria în sine se găsește în Numeri, capitolul 25. It's the whole of the chapter. Este vorba despre capitolul întreg, It's divided into two parts. care este împărțit în două părți. So if you turn to Numbers 25, Dacă deschideți la Numeri 25, verse 1.
Versetul 1. Israel abode in Shittim, and the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. Și Israel a locuit în Sitim și poporul a început să curvească cu fiicele lui Moab. And they called the people unto the sacrifices of their gods, and the people did eat and bow down to their gods. Și ei au chemat poporul la sacrificiile dumnezeilor lor și poporul a mâncat și s-a prosternat dumnezeilor lor. The key verse is verse 3. Versetul cheie este versetul numărul 3. And Israel joined himself unto Baal Peor, and the anger of the Lord was kindled against Israel. Și Israel s-a alăturat de Baal Peor și mânia Domnului s-a aprins împotriva lui Israel. Numbers 25 verse 14 Numeri 25, versetul 14. and verse 15 gives the name of the man and the woman that were killed. Și versetul 15 li se dă numele bărbaților care au fost omorâți. Verse Bărbați și 17, femei care au fost omorâți. Versetul 17, God tells Moses to vex or to kill the Midianites. Dumnezeu îi spune lui Moise să omoare, să lovească pe madianiți. Verse 18, Versul for 18. they vex you with their wiles, wherewith they have beguiled you in the matter of Peor, and in the matter of Cosbi, the daughter of a prince of Midian, their sister, which was slain in the day of the plague, or for Peor's sake. Pentru că ei te-au vătămat cu uneltirile lor, cu care te-au înșelat în lucrarea lui Peor și în lucrarea lui Cosbi, fiica unui prinț din Madian, sora lor, care a fost ucisă în ziua plăgii venite din cauza lui Peor. So the first thing I want us to see Primul lucru pe care vreau ca dumneavoastră să-l vedeți, when dealing with this story când avem de-a face cu o istorie, is that there are a number of people involved, că sunt mai mulți oameni introduși sau da. and therefore you have to pick and choose which elements you want to draw from this story if you want to make an application. Și trebuie atunci să alegi trebuie să alegi cum să aplici ce elemente trebuie să aplici în istorie. Din acea istorie. So I want to now turn to Patriarchs and Prophets, chapter 41, Vreau acum să ne ducem la Patriarhi și Profeți, capitolul 41, beginning page 453. începând cu pagina 453. Title of the chapter is called Apostasy at Jordan. Titlul capitolului se numește Apostazia de la Iordan. Four chapters previous to this, it's the smitten rock. 4 capitole anterioare la aceasta este capitolul lovirea stâncii, Which is what we have here. pe care o avem aici. Moses strikes the rock, chapter 37. Moise lovește piatra în capitolul 37. So before we talk about this portion, I just want to go to that and read a small portion from that. Înainte de a citi această porțiune, vreau să ne ducem anterior și să citim o altă porțiune. 37? I'll give you the page in a moment. Okay. Vă dau și pagina. Patriarhi și Profeți. We won't read from there for shortness of time, but he smites the rock, and it's found in chapter 37. Nu vom citi acolo din cauza lipsei timpului, dar el lovește piatra și asta o găsim în capitolul 37 And it's beginning page 411, paragraph 1. și începe în pagina 411, paragraful 1. So we're in chapter 41. Suntem în capitolul 41. This is, by the way, the story after Balaam's curse. Aceasta este istoria după blestemul lui Balaam. With joyful hearts and renewed faith in God, the victorious armies of Israel had returned from Bashan. Cu inimă veselă și cu credință în Dumnezeu reînnoită, oștile lui Israel s-au întors biruitoare de la Basan. They'd already gained possession of a valuable territory, and they were confident
of the immediate conquest of Canaan. Deja puseseră stăpânire pe un ținut bogat și aveau puternică încredere în imediata cucerire a Canaanului. Only the river Jordan lay between them and the promised land. Numai Iordanul se afla între ei și pământul făgăduit. Just across the river, there was a rich plain, Chiar dincolo de Iordan, în fața lor se afla o câmpie roditoare. and on the western border of the plain rose the towers and palaces of Jericho. În părțile apusene ale câmpiei se înălțau turnurile și palatele Ierihonului. On the eastern side of the Jordan, between the river and the high tableland which they had been traversing, there was also a plain. Pe partea răsăriteană a Iordanului, între râu și podișul înalt pe care îl străbătuseră, mai era o câmpie lată de câțiva kilometri. The sheltered valley had the climate of the tropics. Valea aceasta adăpostită avea climat tropical. It was here that the Israelites encamped, and in the acacia groves by the riverside they found an agreeable retreat. Aici și-au așezat tabăra izraeliții, aflând un adăpost plăcut în dumbrăvile de salcâm de-a lungul apei. Let me just draw that out. O să desenez acest lucru. You have the river Jordan, Avem râul Iordan, they're on the east, ei sunt în est and you have the west. și avem vestul. There's a high tableland here, Avem o câmpie întinsă, which is basically a flat mountain, practic este un podiș, and there's a nice piece of flat land here, și avem și o parte de câmpie, or a plain, sau, yes, I said. and there's a plain on the western side, Avem o câmpie și în partea de vest. and then there's Jericho. Și după aia avem Erihonul. And they're camped here. Iar ei au așezat tabăra aici. And she says in this valley they find this peaceful retreat for a time. Și spune că în valea aceasta ei au găsit un loc de odihnă pentru un timp. Next paragraph. Următorul paragraf. 453, paragraph 3. Paste 53, paragraful 3. But amid these attractive surroundings, they were to encounter an evil that they'd never had before. Dar în mijlocul acestor locuri atrăgătoare, ei aveau să dea de un rău mai ucigător decât cele mai tare oștiri de bărbați înarmați sau decât fiarele sălbatice ale pustietății. That country had been defiled by its inhabitants. I read it. Nu? Ținutul acesta atât de bogat în bunătăți. The country is so rich. Okay. Ținutul acesta atât de bogat în bunătăți naturale fusese întinat de locuitorii lui. In the public worship of Baal, the leading deity, the most degrading and iniquitous scenes were constantly enacted. Cu prilejul slujirii obștești a lui Baal, zeitatea lor cea mai mare, aveau loc petrecerile cele mai josnice și mai păgânești. These are the native inhabitants of the land. This is not talking about the Israelites. Acesta vorbește despre nativii din acel loc și nu despre izraeliți. These surroundings exerted a polluting influence upon the Israelites. Pretutindere erau locuri cunoscute pentru idolatrie și desfrâu, ale căror nume chiar aminteau stricăciunea și corupția poporului. By beholding, they began to become changed. It doesn't say that, I've just paraphrased. Ținând aceste sărbători sau aceste idolatrii, ei au început să se schimbe. Their life of ease and inaction produced its demoralizing effect. Stările acestea din jurul lor au avut o înrăurire întinitoare asupra izraeliților, în inima lor. And without noticing it, they were becoming more and more worldly. They were departing from God. Aproape fără să-și dea seama, s-au îndepărtat de Dumnezeu și a adus într-o stare care au devenit o pradă ușoară pentru ispită. So they're in this valley, Ei sunt în această vale, in this plain on the eastern side of the Jordan. în această câmpie în partea de est a Iordanului. They've tarried there Ei au poposit acolo, in the land of the Midianites where there's corruption and idolatry. în ținutul medianiților, unde are loc idolatrie și corupție. And as they look at the scenes and sights around them, they unconsciously begin to depart from God. Și uitându-le la scenele pe care sunt înconjurați, ei încep încet să se depărteze de Dumnezeu. And they come into a condition where they
were they easy to fall into prey. Sorry, I'll read it directly. And come into a condition where they would fall an easy prey to temptation. I just read this. Last sentence. Last sentence. Four, 5.3, paragraph 2. 4. Paragraph 4. Ok. Da, aproape fără să-și dea seama s-au îndepărtat de Dumnezeu și au ajuns într-o stare în care au devenit o pradă ușoară pentru ispită. During the time of their encampment besides the Jordan, Moses was preparing for the occupation of Canaan. In this work, the great leader was fully employed, but to the people this time of suspense and expectation was most trying, and before many weeks had elapsed, their history was marred by the most frightful departures from virtue and integrity. În timp ce se aflau în tabără la Iordan, Moise a luat măsuri pentru cucerirea Canaanului. Marele conducător era prins cu totul de lucrarea aceasta, dar pentru popor, timpul acesta lipsit de griji în așteptare a ajuns să fie peste măsură de ispititor și nu peste multe săptămâni viața lor ajunsese să fie mânjită de grozave rătăciri de la calea virtuții și credincioșiei. Okay, so this is where Moses is beginning to do his work of preparation. Aici este momentul în care Moise începe să-și facă lucrarea de pregătire, To begin to organize the church să înceapă să-și organizeze biserica in preparation for them to enter into Canaan. în pregătirea de a intra în Canaan. So they're here. Ei sunt aici, Moses is making preparation Moise face pregătirile to cross the River Jordan, pentru a trece râul Iordan and it's a work of organization. și are loc o lucrare de organizare. So here's the crossing of the River Jordan. Aici este trecerea râului Iordan So we know that we're before 2019 Rafia. și știm că suntem înaintea de 2019 la Rafia. So we're somewhere back here. Deci suntem undeva aici. Moses has not died yet, Moise încă nu a murit, so we're before his death. deci suntem înaintea morții lui. And they're making plans on how to cross the Jordan, Și face planuri de cum va traversa Iordanul, which I'm saying is Rafia. ceea ce eu spun că este Rafia. So it's a pre-Rafia experience, and it's before Moses dies. Este o experiență înainte de Rafia și înainte ca Moise să moară. At first, La început, there was not much interaction between the Israelites and the heathen neighbors. la început nu a fost o mare interacțiune între israeliți și vecinii lor. But after a time, Dar după un timp, the Midianitish women began to come into the camp. femeile medianite au început să vină în tabără. It was done quietly, A fost făcută în tăcere. and so Moses' attention was not called to the matter. Așa că atenția lui Moise nu a fost atrasă în această problemă. It was the purpose or the object of these women in their association with the Hebrews to seduce them. A fost scopul acestor femei în a intra în tabăra izraeliților pentru a-i seduce. To draw their attention to heathen rites and customs and lead them into idolatry. Să atragă atenția obiceiurilor lor și idolatriei. These motives were carefully concealed under the garb of friendship. Aceste motive au fost bine ascunse sub veșmântul prieteniei. So no one suspected what they were doing, even the guardians of the people, the leaders didn't know what was happening. Deci nimeni nu știa ce se întâmplă, chiar și liderii care erau puși să păzească aceste lucruri. Now Balaam comes into the story. Acum Balaam ajunge în istorie. At Balaam's suggestion, a grand festival in honor of their gods was appointed by the king of Moab. Ok. Frații idolatri ale izraeliților au realizat tot ce au putut să facă formule magii lui Balaam? Yes, Simon. Dacă ai găsit, dă-mi te rog. Știu de ce nu l-am. Paragraph 1. Da. Ok. It's two here and mine is one.
La îndemnul lui Balam, împăratul Moabului, a pus la cale o mare petrecere în cinstea zeilor lor și i-a dat în grijă lui Balam să-i determine pe israeliți să ia și ei parte. Here's Balaam. Este Balam, He speaks to the king of Moab vorbește regelui Moabului and he says, make a festival. și îi spune, fă o petrecere. This has got nothing to do with the Israelites. Asta nu are de-a face nimic cu izraeliții. So he's in communication with the king of Moab. Deci el este în comunicare practic cu regele Moabului. And then he's going to secretly induce the Israelites to come to this festival. Și după aceea, în mod secret, induce această idee ca izraeliții să vină la această petrecere. So now we begin to come to the story as it's portrayed by Future for America. Acum trebuie să ne întoarcem la istoria pe care este portretizată de către Future for America. He was regarded by them as a prophet of God. It's just next sentence. Yes, sorry. I don't know what's happening with me today. Yes, but I lost him. I can't read that. What are you asking me for? No, wait. Balance suggestion event festival. You read this? Yeah. Da, la îndemnul lui Balam, împăratul Moabului a pus la cale o mare petrecere în cinstea zeilor lor și a dat în grijă lui Balam să-i determine pe israeliți să ia și ei parte. So I read that. He was regarded by them, the Israelites, as a prophet of God, and hence had little difficulty in accomplishing this purpose. Întrucât era privit de ei ca profet al lui Dumnezeu, nu i-a fost greu să-și aducă la îndeplinire planul. So many people of the Israelites go and witness these festivities. O mare parte din popor s-a dus cu el să vadă sărbătorile. They venture onto forbidden ground, S-au încumetat să umble pe calea oprită and they are snared by Satan. și s-au prins în lanțul lui Satana. They become beguiled with the music and the dancing, Ademeniți de muzică și de jocuri, and they cast away their allegiance to Jehovah. s-au lepădat de credincioșia lor față de Dumnezeu. So they begin to partake of these festivals, Deci au început să ia parte la aceste festivaluri and they offer sacrifices unto the heathen gods. și au început să facă sacrificii dumnezeilor ascunși. So Balaam has a suggestion Deci Balam are o idee, sugerează o idee, that the Moabites have a festival, ca moabiții să aibă un festival that he invites the Israelites to the festival, și să invite pe izraeliți la acest festival. and they begin to partake of their idolatry. Și au început să ia parte la această idolatrie. So this is where the model that FFA has created begins to break down. Acesta este modelul Future for America care a început să-l aducă. Să destrame. Acesta este modelul în care cei de la Future for America începe să destrame. If you want to take a story, Dacă vrei să iei o istorie, the literal, natural story, and make an application or a spiritual understanding of what it would mean, o istorie natural, literală și să faci o aplicație spirituală la ceea ce vrei să însemne, you need to make sure you get the characters correct. trebuie să fii sigur că ai personajele corecte. Otherwise, you could do what you want. Altfel poți să faci ceea ce vrei. So this becomes really personal. Aceasta a devenit deja foarte personal. You have Elder Jeff, Avem pe fratele Jeff, who's been in this movement for 30 years, care a fost în această mișcare de aproape 30 de ani, and you have myself. și mă aveți pe mine. And my first contact into this movement Și primul meu contact în această mișcare was over 20 years ago. a fost cu 20 de ani în urmă. So I've been in this movement for a long time. Deci sunt în această mișcare de foarte mult timp. So by any calculation, Așa că prin alte calcule sau oricare alte calcule, I didn't come in the movement when Moses was born, nu am intrat în mișcare când Moise a fost născut, but I was here before the Red Sea crossing. dar am fost aici înainte de trecerea Mării Roșii.
in real life. în viața reală. I was here before 9/11, Eram în mișcare înainte de 11 septembrie, long time before 9/11. chiar mult timp înainte de 11 septembrie. So, if we're going to take these characters Deci dacă luăm aceste personaje and make an application from the natural to the spiritual, și să facem o aplicație de la natural la spiritual, you want to ask yourself the question, who is Balaam? ar trebui să vă puneți întrebarea, cine este Balaam atunci? So let's ask the question, Haideți să răspundem la întrebare. was Balaam part of God's church? Balaam făcea parte din Biserica lui Dumnezeu. Did he come out of Egypt? A ieșit el din Egipt. Was he walking with them through this wilderness time period? A mers el cu izraeliții prin timpul de pustie? The answer to every question is no. Răspunsul la fiecare întrebare este nu. He comes from the east. Vine din est. He's a rejected prophet of God, Este un profet al lui Dumnezeu respins. even though people may or may not realize that. Chiar dacă oamenii realizează sau nu. So the simple point I want to make Singurul lucru sau concluzia pe care vreau să o trag that Balaam is not part of the movement. este că Balaam nu face parte din mișcare. And you can't just manipulate and twist who he is Și nu poți să manipulezi și să învârți ceea ce el este and turn him into a person that's been in the movement for over 20 years. și să-l transform într-o persoană în care este în mișcare de aproape 20 de ani. I want us to see, Vreau ca să vedeți, when you start doing this, când începi să facem aceasta how you have to manipulate even the original story. și cum trebuie sau cum vrei să manipulezi istoria originală, So if you want to identify dacă vrei să identifici that Elder Jeff Pippinger is Moses, că fratele Jeff este Moise that he came here at the time of the end, he went through all of this story, și a apărut la timpul sfârșitului și a trecut prin toată această istorie and you want to identify my part in this narrative, și vreți să identificați partea mea în această narațiune, you should be looking for someone trebuie să vă uitați la cineva who fits that part in the original story. care se potrivește cu această parte în istoria originală. We'll carry on reading. O să citim mai departe. It was not long before the poison had spread, N-a trebuit mult timp ca o travă să se întindă and like a deadly infection, it came into the camp of Israel. ca o molimă ucigătoare prin toată tabăra lui Israel. Those who would have conquered their enemies in battle were overcome by these heathen women. Aceia care ar fi trebuit să îi înfrângă în luptă pe vrăjmașii lor au fost înfrânți prin șiretenia femeilor păgâne. The people seemed infatuated. Poporul părea că este vrăjit. The rulers and the leading men were among the first to transgress, and so many of the people were guilty that the apostasy became national. Mai mari și fruntașii poporului au fost printre cei dintâi care s-au abătut, apoi mulți alții din popor, încât apostazia a ajuns generală. I want to go back to the Bible passage that we read. Aș vrea să ne întoarcem la versetul biblic pe care l-am citit. Numbers 25 verse 4. Numeri 25, versetul 4. So we're in Numbers 25 verse 4, Suntem în Numeri 25, and I versetul will 4. remind us what we just read. Și vreau să vă reamintesc ceea ce am citit. Patriarchs and prophets. Patriarhi și profeți. The rulers and the leading men were among the first to transgress. Mai mari și fruntașii poporului au fost printre cei dintâi care s-au abătut. Look what happens to those leading men. Haideți să vedem ce s-a întâmplat acestor oameni de conducere. The Lord said to Moses, Și Domnul i-a spus lui Moise: take all the heads of the people and hang them, ia pe toți capii poporului și spânzură-i, that the fierce anger of the Lord may be turned away from Israel. ca mânia înverșunată a Domnului să se abată de la Israel. So all of the leaders Deci toți liderii that were amongst those who transgressed, care erau printre cei care s-au abătut they're killed. au fost omorâți. If they're killed, Dacă au fost omorâți, they do not cross into they do not cross the river Jordan. dacă au fost omorâți, ei nu au trecut râul Iordan. When Moses was aroused to perceive the evil, Când în cele din urmă a văzut și Moise ce se petrece, the plots of their enemies had been so successful that not only were the Israelites participating in the licentious worship at Mount Peor, but the heathenites had come into the camp. atacul vrăjmașilor ajunseseră să izbutească atât de mult încât nu mai
încât nu numai că izraeliții luau parte la serviciile destrăbălate ale închinării idolate de la muntele Peor, ci se ajunsese ca obiceiurile păgânești să fie ținute chiar și în tabără. So this sinful worship has entered into the camp now. Această închinare păcătoasă a intrat în tabără. Now, we could spend a long time breaking this story down. Putem să petrecem mult timp în această istorie și să o împărțim, But I want us to see one important point. dar vreau să vedeți un lucru important. The apostasy has arisen because of the Midianitish women. Apostazia are loc din cauza femeilor medianite. And in the story that FFA are producing, Iar istoria pe care Future for America o produce, there's no mention of what those Midianitish women mean in an application at the end of the world. nu menționează ce înseamnă femeile medianite și cum le aplicăm acum la sfârșitul lumii. So, if we're going to make an application to this movement, Dacă este să facem o aplicație a acestei mișcări, we must have imbibed some kind of idolatrous practice or worship that we got from the Midianitish women. trebuie să imbibăm aceste practici de idolatrie și a femeilor medianite în mișcare. Now, if those women are a symbol of a church, Dacă acele femei simbolizează biserica, we know it's an idolatrous church. știm că este o biserică idolatră. And the only idolatrous church that would impact this movement Și singura biserică idolatră care o să aibă un impact asupra acestei mișcări is what? este care? It's not Catholicism, Nu este catolicismul, it's apostate Protestantism. este protestantul apostaziat. So our movement has now been corrupted by apostate Protestantism. Așa că mișcarea noastră este corupt de către protestantismul apostaziat. And it's the leaders of the movement that were first into bringing this into the camp. Și la început au fost chiar liderii acestei mișcări care au adus această apostazie în tabără. Now I want to remind us of something. Vreau să vă aduc aminte un lucru. Elder Jeff has consistently made the claim Fratele Jeff în continuare face o declarație that there are two messengers. că sunt doi mesageri. Whether you go from Elijah to Elisha, Fie că te duci de la Ilie la Elisei, John to de Jesus, la Ioan Botezătorul la Isus, the first angel to the second de angel, la primul înger la al doilea înger, Moses to Joshua. de la Moise la Iosua. He's been consistent in this. El a fost consistent în aceste transferențe. He's developed prophetic models, A dezvoltat chiar și un model profetic and he has stated over and over again și a declarat din nou și din nou that he was the messenger of Daniel 11 verse 40, că el este mesagerul din Daniel capitolul 11:40 and the second messenger was the message of Daniel 11 verse 41. iar al doilea mesager vine cu mesajul din Daniel 11:41 And he's been doing this for a long time. și el face acest lucru de ceva timp. And the person he keeps on identifying as this second person, the person who identifies as being the second messenger Persoana pe care el a identificat-o ca fiind al doilea mesager is myself. sunt eu. Now I want to ask you a question. Vreau să vă pun o întrebare. In Numbers 25 În Numeri 25, and Patriarchs and Prophets, în Patriarhi și Profeți, page 454, în pagina 454, who gets killed cine este omorât before the River Jordan? înainte de râul Iordan? All the rulers, Toți conducătorii, all those people in Israel that were part and parcel of this apostasy. toți acei conducători din Israel care au luat parte la această apostazie. What is their apostasy? Care este apostazia lor? What are they doing? Ce fac ei? They're bringing apostate Protestant ideas into the movement. Aduc idei ale bisericilor protestante apostaziate în mișcare. And therefore, De aceea, they have to be cut down. ei trebuie să fie tăiați. Now, we read earlier Am citit mai devreme that Moses is busy organizing. că Moise era ocupat cu organizarea. Let's just think carefully. Haideți să ne gândim cu grijă. When Luther stood before the diet at Worms,
Când Luther a stat în fața dietei and they told him to recant, și le-a spus să retragă ceea ce el spunea, he says on two bases. a spus că pe două lucruri. First of all, give me a thus saith the Lord. Primul lucru, a zis Luther, dați-mi un așa spune Domnul. And his second argument was Iar al doilea argument era common sense, sensul comun sau logica. reasoned arguments, Argumente rezonabile. things that are plainly obvious. Lucruri care sunt evidente. Let me ask you a question. Vă spun o întrebare. When they're here Când ei sunt aici and Moses is making this strategic plan, și Moise face acest plan strategic, he's already struck the rock. el deja lovise stânca. He already knows he's in trouble. El deja știa că are probleme. Who is he making those plans with? Cu cine face el aceste planuri? When he's in his little tent in the war planning meetings, Când este într-un cort și face planuri de război, is it just him and God making those plans este doar el și Dumnezeu care face aceste planuri for weeks and weeks? pe timp de săptămâni. We know it's not. Știm că nu este. Who is he making plans with? Atunci cu cine mai face el aceste planuri? Who is his right-hand person that he has total confidence and relies upon? Cine este mâna dreaptă a lui în care are o totală încredere și That care was face with him planuri? long before the Red Sea crossing. Sorry? That was with him long before the Care Red Sea era cu crossing. el înainte cu mult timp de a trece Marea Roșie. That's been his faithful right-hand man all the way through this history. I-a fost omul de încredere și mâna dreaptă în timpul acestei istorii. While the leaders În timp ce liderii, of the church în timp ce liderii are bringing bisericii the Midianitish women into the camp, aduc femeile medianite în tabără, while the leaders of this movement în timp ce liderii acestei mișcări are introducing apostate Protestant concepts into this movement, au introdus un concept al protestantismului apostaziat în această tabără, who is Moses' faithful person, cine este persoana de încredere a lui Moise, who is also distracted from what is going on? care este la fel și el destul de distras de ceea ce se întâmplă în tabără. What's his name? Cum îl cheamă? It's Joshua. Este Iosua. Everyone knows it's Joshua. Toată lumea știe că este Iosua. Joshua is the leading person in Israel. Iosua este omul care conduce în Israel. Everyone knows he is. Toată lumea știe că el este. He's been Moses' general right from this history. El a fost generalul lui Moise chiar începând în această istorie. If he was involved in the apostasy, Dacă el era implicat în apostazie, he would have been killed. atunci și el ar fi fost ucis. He was not part of the apostasy, Dar Iosua nu era implicat în apostazie. and Balaam is not even part of the movement. Iar Balaam nici măcar nu face parte din mișcare. If you're going to take a story Dacă vrei să iei o istorie and make a proper application, și să faci o aplicație potrivită, proprie, you need to do it correctly. trebuie să o faci în mod corect. Elder Jeff knows how to go from the natural to the spiritual. Fratele Jeff știe destul de bine cum să treacă de la natural la spiritual. He's an experienced teacher. Este un profesor cu destul de multă experiență. He has been led by God A fost condus de Dumnezeu to start this movement. să înceapă această mișcare. However, Dar totuși, we've come to a moment in our history, am ajuns la un moment în istoria noastră, like we did in the history of John and Jesus, la fel cum s-a întâmplat în istoria lui Ioan și Isus, the people are turning away from the methodology that John was using în care oamenii s-au întors de la metodologia pe care Ioan Botezătorul o folosea to a new methodology, la o nouă metodologie. a refinement of what had already been put in place before. O metodologie care era redefinită, a așezat lucrurile la locul lor. Elder Jeff should know better Fratele Jeff ar trebui să știe cel mai bine to make such a casual and poor application. să facă o aplicație atât de săracă și cu multe distrugeri. To make such a Multe poor greșeli. application. Să facă o săracă aplicație.
Now, I admit that you can take portions of a story. Admit că recunosc că puteți să luați porțiuni din istorie. You don't have to take every symbol in a story and make an application. Nu e nevoie să luați fiecare simbol din istorie și să faceți o aplicație. But when you do take a story, Dar când iei istoria, you need to put it in its proper framework and setting. trebuie să pui în cadrul perfect. And the primary characters in this story Iar caracteristicile primare sau principalele personaje ale acestei istorii are the Midianitish women and the leaders. sunt femeile medianite și conducătorii. Whether you go from the Bible or the spirit of prophecy. Fie că le iei din Biblie sau spiritul profetic. It's Zimri Este Zimrod, and the Midianitish princess Nimrod și Zimri și și prințesa Madianitului, Cosbi. a leader and the woman. Un conducător și o femeie. When you go to the story that spirit of prophecy has, Când te duci la istoria în care este prezentată în spiritul profetic, the rulers and the leading men were the first to transgress. conducătorii și mai mari poporului au fost primii care s-au abătut. The apostasy that they're involved in is allowing the Midianitish doctrines to come into the church. Apostazia în care ei s-au implicat a dat voie ca femeile medianite să intre în biserică. That's what this story is about. Despre aceasta este istoria. Ask yourself, Întrebați-vă, has that happened in our movement? se întâmplă acest lucru în mișcarea noastră? Have we allowed apostate Protestant theology into this church? Am permis să intre în mișcarea noastră ideile protestantismului apostaziat? The answer is yes. Răspunsul este da. And who was guilty of that? Și cine este vinovat de lucrul acesta? The leaders of the movement, Liderii mișcării, except one person who was not guilty, exceptând o persoană care nu era vinovată. Joshua. Joshua Joshua was not guilty of that problem. nu era vinovat de această problemă. He was busy El era ocupat organizing the people organizând oamenii in close association with Moses. într-o strângere legătură cu Moise. In fact, if you want to take Phineas, De fapt, dacă îl iei pe Phineas, when he kills a leader and the Midianitish woman at the same time, când omoară atât liderul, dar cât și femeia medianită în același timp, tell me what that means. spuneți-mi ce se întâmplă, ce înseamnă asta? The Midianitish woman, Femeia medianită, an idolatrous doctrine from apostate Protestantism, care reprezintă o idolatrie de la protestantismului apostaziat, that's going to get dealt with cu asta are de-a face Phineas. by Phineas the priest. De Phineas preotul are de-a face cu And when he acest- deals with that mess, Și când are de-a face cu această problemă, who else will he deal with? cu cine mai are el de-a face? With the leader that brought that apostasy into the movement. Are de-a face și cu liderul care a adus această apostazie în mișcare. Ask yourself a simple question. Puneți-vă dumneavoastră însuși o întrebare, o simplă întrebare. If we want to start getting personal and making applications, Dacă vreți să devină personal și să faceți o aplicație, which person in this movement care persoană din această mișcare has had the foresight, has had the courage, a avut curajul și a and prezis has had the sense și a avut raționamentul to deal with the apostate Protestant concepts in this movement să aibă de-a face și să rezolve ideile protestantismului apostaziat în această mișcare. and has been unafraid to highlight the fact that these came from the leadership of this movement. Și care nu i-a fost frică să spună că această problemă a venit de la liderii acestei mișcări. And this person has clashed with the other leaders in the movement Și această persoană a fost strivit sau s-a confruntat cu alți lideri din această mișcare and every single one of those people have left the movement or have died. și toți acei oameni care au făcut acest lucru au părăsit mișcarea sau au murit. I leave any reasoning, thinking person in this movement to answer who that person was. Las ca orice persoană din această mișcare să se gândească cine este această persoană care a făcut toate acestea. You need to decide
trebuie să decideți if you're going to take a literal, natural story că dacă e o istorie naturală, literală, and apply it to the end of the world, și o aplici la sfârșitul lumii, that work should be done sensibly, properly, and carefully. această lucrare trebuie să fie făcută corect și corect. We'll read on. Citim în continuare. 455, paragraph 1. 455, paragraful 1. The iniquitous practices that were carried out in Israel through the enchantment of Balaam separated them from God. Practicile idolatre ale izraeliților au realizat tot ce nu au putut să facă formulele magice a lui Balaam, i-au despărțit de Dumnezeu. By swift coming judgments, the people were awakened to the enormity of their sin. Datorită judecăților ce s-au bătut de îndată asupra sa, poporul a început să-și dea seama de grozăvia păcatelor lui. A plague broke out in the camp and tens of thousands of people died. O molimă înspăimântătoare s-a bătut asupra taberei și 10.000 dintre ei au murit. We read from Numbers 25. Am citit din Numeri 25. If we were to read from 1 Corinthians chapter 10 verse 8, Dacă ar fi să citim din 1 Corinteni 1, in Numbers 25 it says 24,000 people are killed. în Numeri 25 spune că au fost omorâți 24 de oameni, In 1 Corinthians 24.000 de oameni. In 1 Corinthians chapter 10 verse 8 it says 23,000 people died. În 1 Corinteni 10 versetul 8 spune că au murit 23.000 de oameni. There's 1,000 people discrepancy. Este o discrepanță de 1.000 de oameni. Those 1,000 people are the ones that were killed by the sword. Acei 1.000 de oameni sunt oamenii care au fost uciși de sabie. This is the destruction of the leadership Aici are de-a face cu distrugerea conducerii, who brought apostate Protestant concepts into our movement. care a adus concepte apostaziate ale protestantismului în mișcare. One by one they've all left. Unul câte unul, toți au plecat. We're familiar with the famous Bible verse, Suntem destul de familiarizați cu un verset biblic. 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Now all these things happened unto them for examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world have come. Cu versetul 1 Corinteni 10 cu 11, în care spune: și toate acestea le s-au întâmplat ca să fie exemple și sunt scrise pentru avertizarea noastră, peste care au ajuns sfârșitul lumii. One of those examples, Unul dintre aceste exemple, 1 Corinthians 10 verse 8, 1 Corinteni 10 versetul 8, is the story of Baal Peor. este istoria lui Baal Peor. Becomes one of the components of end time prophecy. A devenit unul dintre componentele din profețiile sfârșitului lumii. These are to teach us things. These stories Aceste istorii are to teach us who are at the end of the world. trebuie să ne învețe pe noi acum la sfârșitul lumii. What is this story to teach us? Ce are istoria să ne învațe? Să ne Is this învețe? story to teach us that I am Balaam Această istorie este aici să ne învețe că el este Balaam and that Elder Jeff needs to take control of this movement from me? și că fratele Jeff este nevoit să preia controlul de la el? Of course it's not. Bineînțeles că nu. That is an incorrect application of this story. Aceasta este o aplicație incorrectă a acestei istorii. What this story is teaching Ce ne învață istoria is that whilst Joshua and Moses were planning organization, Istoria ne învață că în timp ce Iosua și Moise plănuiau această organizație, what had happened? ce se întâmpla? The leaders in our movement Liderii din mișcarea noastră were introducing apostate Protestant doctrines. introduceau doctrine protestantisme idolatre, apostaziate. And when it was discovered, Și când a fost descoperit, not only was there a plague in our movement, nu numai că a produs sau a fost o plagă în mișcarea noastră, but the leaders dar liderii were cut down and removed. au fost tăiați și înlăturați. That's what this story should be teaching us. Asta trebuie să ne învețe această istorie. That's an accurate representation of
how we should apply these verses. Aceasta este o prezentare destul de corectă de cum să aplicăm aceste versete. You really should take the time to read the whole of this chapter. Ar trebui să vă luați un timp să citiți tot capitolul acesta. We'll drop down a few paragraphs. O să sărim câteva paragrafe. Talking about Phineas. Vorbind despre Phineas. Phineas has turned my wrath away from the children of Israel, was the divine message. Can someone find it in the Romanian and give us? It's the same? Yeah, 455.3. Phineas a abătut mânia mea de la copiii lui Israel. Wherefore I have given the covenant of peace to him and his children, De aceea să spui că închei cu el un legământ de pace. even the covenant of an everlasting priesthood. Acesta va fi pentru el și pentru sămânța lui după el legământul unei preoții veșnice. Because he was zealous for God, Pentru că a fost plin de râvnă pentru Dumnezeul and he lui. made atonement for the children of Israel. Și a făcut ispășire pentru copiii lui Israel. This is a whole vast study, Este un vast studiu, because Phineas pentru că Phineas is Melchizedek. este Melchisedec. This is the priesthood Aceasta este preoția who makes peace with God, care face pace cu Dumnezeu and he enters into covenant with God, an everlasting covenant. și intră într-un legământ cu Dumnezeu pe un legământ veșnic, de un legământ veșnic. The judgment visited upon Israel for their sin at Shittim Judecățile cu care a fost lovit Israel la Sitim din pricina păcatelor lui destroyed all the survivors, au adus moartea celor ce mai rămăseseră în viață, or essentially the parents, everyone that was left, that first generation, all of those people are now finally killed. ce a mai rămas de la prima generație acum la Sitim a fost omorâți. Kadesh Barnea, Cades Barnea. 38 years before, 38 de ani înainte, the remaining parents that were still alive all get killed now. restul de părinți care mai rămăseseră în viață acum au fost omorâți. The judgments visited upon Israel for their sin at Shittim destroyed the survivors of that vast company who nearly 40 years before had incurred the sentence. They shall surely die. Judecățile cu care a fost lovit Israel la Sitim din pricina păcatelor lui au adus moartea celor ce mai rămăseseră în viață din ceata cea mare a celor care cu aproape 40 de ani mai înainte își atrăseseră o sândă de a muri în pustie. Everyone Toată lumea who's been in the movement from the very beginning care a fost în mișcare încă de la început is going to be killed or destroyed. vor fi omorâți și distruși. Only the children survive, Doar copiii vor supraviețui, except 2 men. cu excepția 2 bărbați. Taken from Numbers 26. Vom citi din Numeri 26. There was not left a man of them save Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun. Just reading from page one. Ok, numărătoare. It's the same paragraph we just read. Yes. Numărătoarea poporului făcută în timpul rămânerii lor pe câmpiile Iordanului, potrivit cu porunca lui Dumnezeu, arată că între ei nu era niciunul din copiii lui Israel, a căror numărătoare o făcuse Moise și preotul Aron în pustia Sinai, afară de Caleb, fiul lui Efun, și Iosua, fiul lui Nan. God had set judgments upon Israel for their sins. Dumnezeu trimisese pedepse asupra israeliților pentru că se lăsaseră prinși de ispitele medianiților. But the tempters were not to escape. Dar ispititorii nu puteau să scape. Another nation, the Amalekites, had attacked God's people many years before at Rephidim. Altă națiune, amaleciții, care i atacaseră pe poporul lui Dumnezeu la Refidim, Judgment was going to come upon them, but God waited. judecata trebuia să vină și asupra lor, dar Dumnezeu a așteptat. But the Midianites who seduced them into sin were speedily made to feel God's judgment as being the more dangerous enemies. Avenge the children of Israel of the Midianites, God said. Dar medianiții prin care fusese răduși în păcat trebuia să simtă îndată pedepsele lui Dumnezeu,
ca niște vrăjmași mai primejdioși. Răzbună pe copiii lui Israel împotriva medianiților, spunea porunca dată de Dumnezeu lui Moise. This mandate was immediately obeyed. Această poruncă a fost imediat împlinită. 1,000 men were chosen from each of the tribes and sent under the leadership of Phinehas, and they made war against Midian, and they killed them. 1000 de bărbați au fost trimiși sub conducerea lui Phinehas. Yeah. Da, de bărbați și trimiși sub conducerea lui Phinehas. Au înaintat. Și au omorât și In this slaughter, în acest măcel, Balaam, the son of Beor, is also killed. Balaam, fiul lui Beor, a fost de asemenea și el omorât. The women also who had been made captives by the attacking army, they were too put to death at the command of Moses. Chiar și femeile care fusese luate ca prizoniere de oastea biruitoare au fost ucise la porunca lui Moise. What does it mean? Ce înseamnă? If you kill Balaam, Dacă omori pe Balaam, the false prophet, profetul fals, if you kill all of these women dacă ucizi aceste femei for committing these crimes against Israel, care fac aceste crime împotriva lui Israel, what does that mean? ce înseamnă aceste lucruri? What's being referred to here La ce s-a făcut referință aici? is the eradication of apostate Protestant doctrines in this movement before November the 9th this year. Este eradicarea acestor concepte apostaziate a protestantismului înainte de 9 noiembrie. So I want to stop here. Vreau să mă opresc aici. We've had a number of technical problems in this class, Am avut mai multe probleme tehnice în acest studiu, so we didn't get through the study to its completion. așa că nu am putut aduce acest studiu la terminarea lui. So we'll complete this study in our next presentation, O să-l terminăm în următoarea prezentare. and I'll do a summary of it at the beginning of the next O să presentation. fac un sumar la începutul următoarei prezentări. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, we give you praise and thanks. Tatăl nostru din ceruri, îți mulțumim și te lăudăm. I ask that you would guide and direct us Vrem să ne direcționezi și să ne ghidezi in the proper study of your word, într-un studiul potrivit a cuvântului tău, that we might not make mistakes ca noi să nu facem greșeli, as we take those natural stories and apply them into our history. luând aceste istorii naturale și aplicându-le la istoria noastră. Help us in this endeavor, we pray in Jesus' name. Ajută-ne în acest lucru și te rugăm în numele lui Isus. Amen. Amin.